Bună seara și bine v-am găsit! Închidem în această seară mijlocul de săptămână dedicat Cupei Spaniei. Eu sunt Andrei Niculescu. Fernando Torres a jucat și al său Atletico și-au jucat partida în această etapă. Completează aspirațiile acestuia de a ajunge mai sus în fotbalul spaniol. Lovitură liberă aici, o lipsă de comunicare. Când Alcorcon a bătut cu 4-0 din aceeași categorie a fotbalului spaniol. Iată aici o ocazie. Intrarea lui Dani Ceballos direct în brațele lui. Lovitură de colț pentru Gazde. Mingea în interiorul careului și rămâne periculoasă. Ultima lovitură de cap. Sper că iată l-a ajuns aici chiar pentru Ashraf, marocanul. Pasează, centrarea este lui Lucas Vázquez, scot însă de acolo și acum vine un șut în bară al lui Marco Llorente, prima ocazie. Și e ultimul. Puțin așa a spus el. Poziție bună aici, e penalti. E penalti pentru Real Madrid. Faultul lui Fran. Faultul începe însă în portar al celor de la Real Madrid în fața unui tânăr jucător al Realului. Gol Asensio, 1-0 pentru Real Madrid. A trimis în partea cealaltă Jordi Codina. Marchează Asensio și deschide scorul inevitabil. Asensio, șutul e pe poartă, dar Jordi pe care o au în segunda B. Aici Borja Mayoral în fața Castilla, apoi miercuri. Cei de la Fuenlabrada întâlnesc pe echipa mare, pe Santiago Bernabéu. Aici e ocazie de 2-0, însă ce intervenție are Jordi Codina. Așteaptă ocazia unui nou gol. Cei de la Real Madrid, gol care a fost aproape să vină acum, dar care să-i pună foarte mult pe drumuri. Practic n-au făcut niciun drum cei de la Real Madrid. N-au fost în cantonament sau s-au adunat de dimineață. E penalti acolo și în câteva minute vedem acțiunea chiar sub ochii arbitrului. Cel care bate Lucas Vázquez. Lucas Vázquez, 2-0 pentru Real Madrid. Pe minge a fost Codina, dar n-a reușit mai. Ambele penaltiuri sunt corect acordate. Există circumstanțe. E genul de jucători care să dea tehnic. Va trage tare. Catadias, puternic. Scoate în față Kiko Casilla. E șutul pe spațiul porții echipei gazdă. Echipă gazdă care atacă. Acum prin Dioni. Dioni cade acolo și aici e o intervenție urâtă. De cartonaj roșu al lui Jesus Vallejo. Urâtă intervenția lui Jesus Vallejo. Foarte mulți copii, ia să vedem. La intrare cu talpa, nu să fluiere finalul. Centrare slabă, însă a lui Dioni. Acum e ocazia lui Mikel Iribas, care dă pe lângă minge. Acolo Catadia. Doi adversari a ținut Nacho în aceeași fază. În fine, n-a judecat cu aceeași măsură Iglesias Villanueva. Ar fi fost frumos pentru gazde să poată marca și ei împotriva Realului.